Schimbăm zona de conflict, dar ne interesează foarte tare ce se întâmplă în Orientul apropiat. Toată lumea se întreabă când va avea loc o ripostă a Israelului. Ne apropiem și de data de 7 octombrie, dată la care, în urmă cu un an, a avut loc atacul Hamas asupra Israelului. Cum a putut fi copleșită rapid o bază militară a armatei israeliene este doar una dintre întrebări. Între timp, o ceremonie cu mii de oameni a avut loc la Teheran pentru liderul terorist ucis în Liban. Ni se alătură și domnul Andrei Schwarz, analist de politică externă. Bună ziua, domnule Schwarz, mulțumesc foarte mult pentru intervenția dumneavoastră. Rămâne această întrebare după aceste zile de sărbătoare din Israel, anul nou, când ne putem aștepta la o ripostă din partea Israelului? Da, sunt mai multe chestiuni de menționat aici și una dintre întrebările menționate de dumneavoastră mai devreme este aceea cum a fost posibil 7 octombrie. Este o anchetă în desfășurare în Israel, dar din punctul meu de vedere, și am mai spus-o, e o combinație de elemente aici. În primul rând, faptul că atenția a fost concentrată asupra Hezbollahului, care reprezintă o amenințare de natură strategică asupra Israelului. Hamasul era văzut ca fiind o amenințare de mult mai mică anvergură și așa este. Dar cu toate acestea, al doilea element foarte important de menționat este că Israelul este o țară foarte mică. Este cât vreo 2 județe din România. Iar acea bază care a fost atacată atunci și practic cucerită și a avut loc un masacru și acolo fete care erau neînarmate au fost masacrate, au putut să facă acest lucru pentru că e foarte aproape de graniță. Acum, revenind la întrebarea mai urgentă, Israelul actualmente este blocat în a răspunde Iranului, în primul rând de către administrația Biden și mai puțin de calculele care au loc acum la Chiria, la sediul statului major al armatei israeliene în Tel Aviv, sau de calculele politicienilor ale guvernului de la Ierusalim. Deci, actualmente, după cum am văzut, președintele Biden a făcut câteva afirmații în mod public, dar s-a abținut, așa cum ar fi trebuit să o facă mai amplu, s-a abținut să facă alte afirmații atunci când a fost provocat de către reporteri. A făcut afirmații imprudente președintele Biden din perspectiva mea, la fel precum a făcut-o și în lunile anterioare invaziei, acestei a doua etape mai cuprinzătoare invaziei rusești asupra Ucrainei. În perioada dintre vara lui 2021 și ianuarie-februarie 2022, președintele Biden a făcut afirmații în mod public cum că Statele Unite și NATO vor fi foarte atente să nu intre cumva într-un război direct cu Rusia, un al 3-lea război mondial să nu înceapă. A fost practic mâna liberă acordată în acest fel campaniei criminale pornită de la Kremlin. De asemenea, deci președintele Biden în aceste 2-3 zile a spus că Israelului nu este permis de către administrația SUA să lovească programul de înarmare nucleară al Iranului și în ultimele câteva ore a mai spus că nu ar fi bine, nu ar fi ceva ce și-ar dori să lovească nici măcar instalațiile de rafinare și de transport al petrolului. Deci Israelul are în aceste momente mai puține opțiuni decât avea înainte de aceste discuții și afirmații de natură publică. Și am văzut de foarte multe ori acele discuții cum că Israelul ar trebui să retalieze conform unei măsuri proporționale.
Ori dacă ar fi să fie 1-1 ca și proporție atacul, ar trebui să lanseze rachete asupra întregului teritoriu al Iranului, asupra populației civile. Ori acest lucru Israelul nu-l va face. Israelul va lovi elemente de natură strategică ale regimului criminal de la Teheran. Da, ministrul iranian de externe s-a dus în Liban astăzi. Există, sigur, o idee, domnule Biola, ne vom întoarce la Corneliu Biola imediat. Atunci, întrebare tot pentru dumneavoastră, domnule Schwarz. Cum vedeți această posibilă unire a forțelor între Liban și Israel, mai ales în urma acestei vizite, care nu e una foarte obișnuită, nu se duce prea des ministrul iranian de externe la Beirut? Da, ministrul iranian de externe a fost la Beirut. Întrebarea dumneavoastră, n-am fost sigur că am înțeles-o. Această unire între Liban și Iran. Libanul, așa precum îl știam noi în urmă cu 5 sau 4 decenii, din păcate a încetat să existe și asta tocmai din cauza influenței nefaste a Iranului și, mă rog, a regimului Assad, afiliat în bună măsură Iranului, iar apoi direct prin folosirea Hezbollahului, mișcării teroriste Hezbollah și a acelei Amal. Libanul nu mai este cel pe care îl știam, nici din punct de vedere demografic. O majoritate creștină avea Libanul, era o țară, era perla Mediteranei, era o Franță în zona Orientului Mijlociu, s-a transformat într-o enclavă a Iranului, folosită pentru a ataca Israelul, la fel precum este Gaza. Domnule Biola, pentru că am refăcut legătura, până acum Statele Unite au fost percepute ca un actor capabil să traseze linii roșii în Orientul apropiat. Pare că nu mai dispune de această capacitate Washingtonul astăzi. Cred că din punct de vedere strategic, Statele Unite și Israelul sunt pe aceeași linie. Nu-și doresc un Hezbollah întărit, nu-și doresc un Iran întărit, deci din punct de vedere cred că merg în aceeași direcție. De unde intervine diferența este la nivel politic. Pentru Netanyahu sunt 3 zile până la comemorarea acelui pogrom inițiat de către Hamas cu sprijin Hezbollah și Iran, 7 ianuarie. Deci este un element politic care nu putem să-l neglijăm. Era important în condițiile în care eliberarea ostacilor n-a fost realizată. Era important ca guvernul israelian să demonstreze o anumită determinare în a învinge aceste forțe teroriste. Este și un element care leagă faptul că Hezbollah s-a folosit de prezența sa în sudul Libanului, o prezență ilegală, dacă ne aducem aminte de rezoluția ONU din 2006, și încearcă să împingă și să distrugă acele tunele din nou, astfel încât cei 60.000 de cetățeni israelieni se pot întoarce. Unde intervine problema politică este că probabil pentru administrația Biden un conflict mai larg înainte de 5 noiembrie nu ar ajuta alegerile. De exemplu, dacă prețul petrolului a scăzut săptămâna trecută aproape de $70 barilul, cel mai scăzut din decembrie 2021, de când a început discuția din nou în Iran, a crescut la 75 și un conflict mai intens l-ar ridica. Asta aduce în condițiile în care competiția politică între Kamala Harris și Donald Trump e foarte strânsă, genul acesta de costuri ar aduce probleme. La fel, o escaladare. Deci dacă ipoteza mea este corectă, ar trebui după 5 noiembrie ca Israelul să aibă mai multă discreție în a iniția niște atacuri. Există o motivație suplimentară pentru Israel. Hezbollah a fost decapitată, este în degringoladă, deci se poate capitaliza, mișcările tactice au fost realizate. În plus, Iranul este într-o situație economică oribilă. În momentul în care ar încerca să întrețină un război cu Israelul, asta ar însemna Statele Unite, un război de durată pentru Iran, nu are puterea economică să-l susțină. Cred că unde intervine, de ceea ce spuneam, obiectivele strategice cred că sunt aliniate.
înclin să cred că sunt aliniate. Unde intervin este de tempoul politic. Tempoul politic este important 7 octombrie din motive clare, datorită pogromului, pentru guvernul Netanyahu. 5 noiembrie este prioritatea pentru administrația Biden. Mulțumesc foarte mult, Corneliu Biola, mulțumesc, Andrei Șvarț, pentru intervențiile dumneavoastră. Vă spuneam puțin mai devreme, într-un colegiu din Arad, o profesoară aflată la clasă a fost rănită după ce a căzut în cap o bucată de tencuială. Viața ei nu este pusă în pericol acum, au venit pompierii, informațiile pe care le avem sunt legate de faptul că femeia este conștientă, că are o stare stabilă. Discutăm despre incidentul acesta petrecut într-o școală din România după o scurtă pauză. O profesoară aflată la cursuri în această dimineață la un colegiu din Arad a fost luată cu salvarea după ce a căzut în cap o bucată de tencuială. S-a întâmplat la un colegiu național din Arad. Avem o legătură directă cu Laurențiu Mușoiu, este colegul nostru senior editor B1 TV. Bună ziua, Laurențiu Mușoiu! Ce știi despre incidentul acesta? Pare șocant. Să rămână, da, într-adevăr, când afli că o profesoară aflată la locul de muncă, aflată la clasă, este accidentată pentru că cade o bucată de tencuială de pe imobil, de pe școală, într-adevăr, e o veste șocantă. Iată, aceasta este realitatea. Am început acest an școlar cu atât de multe școli cu probleme și ideea e că multe, poate nedeclarate, poate multe dintre aceste școli nu sunt declarate cu, să spunem că nu ar avea probleme la ISU, că poate chiar au autorizații, alte poate au autorizații sanitare, deci au alte probleme de care nu știam. Din câte informații am, acest colegiu are toate autorizațiile. Și iată totuși ce se întâmplă din informațiile pe care am reușit să le obțin până acum. La ce interval, Laurențiu, se acordă aceste autorizații? Vedem imaginile, sunt imagini chiar de la acel liceu, de la acest colegiu. Anual trebuie să se obțină această autorizație, dar evident vina aici este a administrației publice locale. Școlile, spațiile, toate aparțin administrației publice locale, adică primarului. Primarul poate să amenajeze, să organizeze școala, unitatea de învățământ, în orice spațiu dorește, fără aprobarea Ministrului Educației. Dacă el consideră că are toate condițiile necesare pe stadionul comunal, poate să amenajeze și acolo o școală, eventual doar să informeze Ministerul Educației că acolo este locația unde va fi amenajată școala. Aici vedem problema, că vedem mereu Ministrul Educației. Eu am avut și pe doamna Deca care spun, doamne, avem buget record la educație. Exact. Buget record pe ce să duce? Să duc pe cheltuielile, acum au mai crescut și salariile profesorilor. Pe ce? Pe cheltuielile oamenilor care plimbă hârtii prin inspectorate. Ce înseamnă acest buget al educației? Pentru că, efectiv, vedem, pentru material didactic nu se alocă bani de Ministerul Educației. Avem aici toate aceste imobile, chiar și de dotarea școlilor cu mobilier, cu asta se ocupe administrația publică locală, până și cataloage, tot din bugetul primăriilor trebuie luate, din sursa proprie. Evident, ca să nu mai vorbim despre celebrul, scuze că te întrerup, despre celebrul fond al clasei. Părinții care sunt este ilegal. Exact, este care e complet ilegal și care continuă, indiferent dacă este sau nu ilegal, este o practică menținută în majoritatea școlilor din România. Este ilegal, era prevăzut în fosta legea educației 1/2011, este prevăzută și în legea învățământului preuniversitar publicată anul trecut. Deci fondul clasei, da, este ilegal. Există o singură formă legală dacă se asociază, dacă se constituie o asociație a părinților, aceea poate să ofere donații. Doar prin acea asociație se poate oferi donații școlii. Dar și acolo, să zicem, e un fel de semi-legalitate. Normal, școala nu are voie să pretindă bani de la partea părinților. Laurențiu Mușoiu, mulțumesc foarte mult, cu mai multe informații ați auzit despre acest incident absolut șocant. O profesoară aflată astăzi, vineri, la clasă, a fost luată cu salvarea după ce a căzut în cap o bucată de tencuială. Revenim după o scurtă pauză.
Telefoanele unor medici și asistenți de la Spitalul Sfântul Pantelimon din București au fost ridicate în această dimineață de către anchetatori cu autorizație de la judecător. Este vorba despre colegi ai celor două doctorițe anesteziste acuzate de omor. Ancheta continuă la Spitalul Sfântul Pantelimon din capitală. Primiți mai multe informații pe parcursul zilei. Mulțumesc că ați fost alături de noi. Ne revedem luni de la ora 12 la News Pass. Aveți un weekend liniștit.